Bun găsit, dragi telespectatori! În centrul atenției va sta astăzi un volum de cronici și eseuri literare intitulat Poezia Basa. Apărut la editura Arc în 2019, semnat de criticul literar Lucia Țurcanu. O carte care își propune să surprindă manifestările fenomenului poetic basarabean în momentele lui reprezentative, începând cu perioada interbelică și până în prezent. Înainte de a deschide cartea, primul aspect care ne intrigă este, bineînțeles, titlul ei. Deși abrevierea BASA circulă mai degrabă în comunicarea informală, autoarea îl așează pe coperta volumului său, argumentându-și opțiunea în felul următor. Pe lângă funcția de indiciu geografic, apelativul BASA definește un tip de mentalitate, de comportament social și cultural, desemnând o relație bipolară în raport tot ce înseamnă țara. Pe de o parte, diferența, un exotism pentru mulți, de limbă, mai curând de limbaj, gândire, reacție, atitudine, distincții determinante, bineînțeles, de cei aproape 200 de ani de existență în Imperiul Rus-Sovietic, pe de altă parte, integrarea în tot ce înseamnă românitate. Ulterior, odată cu primele debuturi ale tinerilor scriitori din Basarabia, care își fac studiile în la Brașov, Iași, Timișoara și altele, termenul a fost transferat asupra literaturii, iar sintagma literatura basa este folosită pentru a defini scrierile ce aparțin autorilor originari din stânga Prutului, individualizându-i oarecum prin tematica abordată prin stil, limbaj, în contextul general al literaturii române. Deși tot mai prezentă la București, poezia basa rămâne marea necunoscută a literaturii române, incitantă, provocatoare, bizară, dar aproape anonimă. Conceput din intenția de a fixa într-un puzzle, remarcă autoarea, imaginea poeziei din Basarabia, volumul relevă evoluția formelor limbajului poetic de la o perioadă la alta, timp de aproape un secol, criteriul de structurare a materialului critic în volum fiind cel al tendințelor predominante. Capitolul Dogmă și rezistență oferă o perspectivă generală asupra poeziei din anii 30, sintetizând istoria unor timpuri dificile pentru cultura din Basarabia, când domeniile artei se pomenesc sub impactul procesului de ideologizare și de degradare proletcultistă. Autoarea discerne în pleada poeților basarabeni cu nume promițătoare, autori care se supun noilor reguli, care în scurt timp devin, expresia lui Eugen Lungu, versificatori de poncife propagandistice, și autori care opun rezistență, însă au de suportat consecințele. Este contextualizat momentul de reabilitare estetică a poeziei basarabene în deceniul 6, când se adoptă tiparul modernist, iar textul se întrețese cu elemente de livresc, cu emoții filtrate intelectual, cu metafore conceptuale. Iar pe de altă parte, autorii manifestă o atracție către baladesc, mitic, ancestral și valorile perene. Relaxarea ideologică este relativă, ori cărțile lui Grigore Vieru, Trei iezi, a lui Petru Cărare, Săgeți, sunt retrase din librării și date lătopit. Altele sunt cenzurate și modificate substanțial până ajung la cititor. Ceea ce înseamnă că creația poetică rămâne în poziție defensivă în loc să evolueze firesc. Cazul lui Mihail Ion Cibotaru, căruia îi se retrage și îi se suprimă cartea Temerea de obișnuință, fiind atacat virulent și învinuit de lipsă de principialitate, și Mihai Cimpoi, redactorul volumului. Acest caz este cercetat într-un subcapitol aparte, în care autoarea include, spre plăcerea celor interesați, chiar și variantele unei poezii care a suportat ajustări cenzurale. Sunt trecute în revistă dosarele creative ale unor poeți ca Liviu Deleanu, atras la început de tiparele modernismului românesc, de modelul Arghezi, însă odată stabilit la Chișinău, din 1940, cu toate că devine prezent în viața literară de aici, poezia sa trece printr-o schimbare ireversibilă. Abia după 1960,
se refugiază în lirica erotică de factură eminesciană. Aureliu Busuioc, debutat cu placheta de versuri Prafurea Mare în 1955, cultivă ca nimeni altul din generația sa umorul, ironia, parodia, aducând prospețime în lirica interreverană, înnoind limbajul prin revenire la formule poetice din interbelicul modernist și anticipând ludicul și ironia obseciștilor postmoderniști, remarcă Lucia Țurcanu. În creația lui Anatol Codru, exegeta observă un iscusit poet al peisajului, al universului rustic, cu predilecție pentru imaginea vizuală, grandoare și solemnitate lirică, care își asumă o estetică a înlănțuirii excesive de metafore. Fără însă să omită faptul că Anatol Codru este de fapt unul dintre cei mai Nichita Stănesceni poeți din Basarabia. Poezia lui Grigore Vieru, cea din cartea Numele Tău, este privită de la o distanță de jumătate de secol de la data apariției și considerată drept un manifest pentru recuperarea identității naționale, în opinia lui Bogdan Crețu. O încercare de restabilire a legăturii cu românitatea. Autoarea urmărește în centrii tematici de bază valorile neamului, spiritul matern, ierosul reflectat în poezia viereană. Capitolul despre poezia șaptezecistă, numit Evadarea în metaforă, vorbește despre neoromanticii poeziei din Basarabia, care explorează dimensiunea metafizică a umanului, într-o manieră predominant melancolico-nostalgică, găsind metafora ca formă de libertate a exprimării. Autoarea analizează în acest compartiment scrierile lui Vasile Romanciuc, care valorifică teme cu impact etic, poezia gnomică, poezia miniaturalului, dar și lirica Marcelei Benea, care caută însemnele transcendenței în universul rustic, păstrător al valorilor ancestrale. Din generația 80-istă, Lucia Țurcanu acordă atenție poeziei lui Arcadie Suceveanu, și anume metaforizării în flux a discursului și a altor procedee care mențin stilul unui înalt rafinament liric. Scoate în evidență și exemplifică cele două aspecte definitorii ale poeziei lui Nicolae Popa, metatextul și metafizica. În poezia lui Emilian Galaicu Păun este studiat raportul dintre fizic și metafizic, fenomenul corporalizării lumii, a resurselor expresive ale trupului, dezvăluind latura senzorial-corporală a activității poetice, dar și alte două particularități specifice ale acesteia, religiozitatea și biograficul. Textele ludico-ironice, cu trăsături livrești, dar și orale, transpunând scheme mitice, dar și substraturi biografice, ale lui Nicolae Leahu, exegeta le include în registrul poeziei Alianțelor paradoxale, o poezie care este deopotrivă profundă și gravă, jucăușă și spectaculoasă, migălos cizelată, dar și spontană. Interesantă e și perspectiva pe care o propune autoarea asupra poeziei hiperintelectualizate, metatextuale, a lui Teo Chiriac. Asupra fenomenului hipertextual în poezia lui Mircea Veciobanu, dar și modul în care explorează substraturile poeziei confesive, contemplative, a Călinei Trifan sau cea în care pătrunde detaliile imagistice ale versului minimalist a lui Grigore Chiuper. La Irina Nechit este supusă analizei poezia călătoriilor imaginare, a formelor surprinzătoare ale cotidianului, iar la Maria Șlechtițchi, cea evocărilor, a memoriei și a revenirii la primordial. Într-o organizare cronologică, volumul Luciei Țurcanu se încheie cu o abordare atentă și consecventă a poeziei ultimelor decenii, care se mișcă de la tendințele teribiliste și minimaliste, reprezentate de Dumitru Crudu, Iulian Fruntașu, Diana Iepure, Alexandru Vaculovski și alții, de la actul de revoltă, deziluzie, de la stările de tensiune și neliniște, către o nouă sensibilitate, cea a post-2000-știlor,
marcată de versurile lui Alexandru Cosmescu, Virgil Botnaru, Maria Paula Irizanu și alții. Către o poezie a transrealului, a spiritualizării trăirii, a regăsirii de sine. Opiniile critice și hermeneutice sunt fundamentate teoretic și contextualizate în istoria literaturii române. Până ajunge la dezvăluirea substraturilor poeziei lui Emilian Galaicu Păun, de pildă, Lucia Țurcanu ne inițiază în istoria conceptului, ideii de corporalizare a lumii. Citez. Corporalizarea lumii este, de fapt, una dintre trăsăturile esențiale ale postmodernismului, trupul devenind măsura tuturor lucrurilor. În contextul literaturii române, această tendință va fi remarcată odată cu debutul optzeciștilor. În 1982, Alexandru Mușchin a lansat ideea noului antropocentrism ca achiziția poeziei postmoderniste, definindu-l drept centrarea atenției pe ființa umană, în datele ei concrete, fizic-senzoriale, pe existența noastră de aici și acum și o anume claritate a privirii, citat din Mușchin. După Mușchina, acest antropocentrism presupune redimensionarea spiritualității corporale, redescoperirea ființei ca integritate. Teoria corporalității literare este dezvoltată de Gheorghe Crăciun, care începând cu eseul Trup și literă, apărut în 1982, și până la falsul jurnal Trupul știe mai mult, apărut în 2006, insistă asupra ideii că literatura înseamnă relație între trup și literă. Mai nou, Simona Sora, în cartea Regăsirea intimității, apărută în 2008, observă că în istoria literaturii române există cel puțin două momente culturale caracterizate prin creșterea excesivă a interesului pentru corporalitate. Este vorba întâi de momentul 1933, marcat și de procesul intentat în 1932 romanului lui Lawrence, Amantul doamnei Shotterly. Un moment în care corporalitatea este adusă în literatură prin trauma Primului Război Mondial, în care apar romanele Batul lui Procust de Camil Petrescu, Mei Trei de Mircea Eliade, Cartea Nunții de George Călinescu, Drumul Ascuns de Hortensia Papadat-Bengescu. Urmează momentul 1989, venit după traumă de altă natură, comunismul. Acum corporalitatea este afișată ostentativ ca nevoie de umplere a vidului creat de cenzura proletcultistă. Corpul jupuit, exuviat, rezomat înlocuiește corpul gri uniformizat sau amputat din literatura anterioară. Expansiunea trupescului în literatura română de după 1989 ar fi determinată așadar de dorința de a da replică epocii devitalizate care a precedat această literatură și de necesitatea învățării exercițiului percepției și a senzației, iar efectele scontate sunt, pe lângă necesitatea permanentă de a revoluționa, îmbogăți limbajul poetic, plasarea eu-ului biografic, fiziologic în centrul poeziei, crearea unui lirism personalizat, ca replică dată lirismului modernist, depersonalizat, abstractizat și cerebralizat, iar prin aceasta sporirea autenticității. Emilian Galaicu Păun, mai spune autoarea, face parte din acea categorie de scriitori care mizează pe resursele expresive ale trupului, pe elocvența corporală, pentru a se exprima. Este la mijloc o suprapunere între gestul corpului și cel al poeziei, ambele identificate cu stratul de suprafață al ființei, observă Mircea Deaconu în prefața la In Time. Corpul este omniprezent în poezia lui Emilian Galaicu Păun, devenind mijloc de personalizare, dar și de transformare a ideii în realitate palpabilă. Această viziune corporală asupra lumii își are originile probabil în tendința rimbodiană de transformare a imaginii în notație senzorială și de explorare poetică a corpului stigmatizat timp îndelungat. Diferite aspecte ale existenței, arta, iubirea, moartea, divinitatea și altele, sunt raportate la propriul corp sau sunt turnate într-un corp. Cunoscând această lume corporalizată, cititorul ar putea avea senzația imediatului. Conceptele, ideile, trăirile, emoțiile carnalizate ajung parte din existența noastră materială și prin aceasta devin mai accesibile. Am citat din
Cronica la poezia lui Emilian Galaicu Păun din cartea Poezia Basa de Lucia Țurcanu. Poezia Basa de Lucia Țurcanu e o carte care ne invită să recitim creațiile poetice de valoare care au trecut proba timpului, dar și să descoperim poezia autorilor români din Basarabia zilelor noastre. Lectură plăcută vă doresc! Vă mulțumesc! Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului României, Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova.